Bună tuturor și bine ați venit la previziunile pentru miercuri 6 mai. Să știți că este o zi foarte încărcată din punct de vedere energetic. Este o zi cu eliberări karmice, dar poate să fie și o zi de miercuri în care e posibil să mai există mici mari conflicte, da? Fie legate și de bani, fie decizii care se iau pe la nivel înalt. Acum să știți că este o zi de miercuri în care suntem favorizați pe disciplină, pe ordine și pe a vedea lucrurile la rece și de ce nu suntem favorizați pe a ne îndrepta spre o anumită direcție, dar cumva foarte bine organizat, foarte bine pus la punct. Este ziua lui Mercur. Mercur e prin Taur. Face și aspecte bune și aspecte proaste ziua de miercuri. În primul rând, Mercur ne ajută, face aspecte bune pe la nodurile lunare, ceea ce înseamnă că dacă e și luăm lucrurile încet și nu ne aruncăm cu capul înainte și gândim de 2 ori înainte să acționăm, asta ne poate ajuta. Bineînțeles, Mercur acolo poate să dea și o oarecare lentoare în modul de acționat, dar chiar și așa, eu zic că ne aduce mai multă stabilitate. Acum tot Mercur face și o quadratură cu Pluto. Da? Pluto care începe mersul aparent retrograd, tot în ziua de miercuri, și o să stea așa în mers aparent retrograd până pe 16 octombrie. Na. Poate să fie și o zi care răstoarnă anumite situații. Da? Uite, poate să fie și acel moment în care buturuga mică răstoarnă carul mare. Da? Un element cât de micuț poate să dea peste cap un întreg sistem. Bineînțeles că trebuie să fim puțin prudenți miercuri pe tot ceea ce ține de atașamente posesive. Da? Posibil să vedem că mai sunt probleme la nivel de conducere, da? că e la nivel de stat, da? De țară, că e nivel de oraș, că e nivel de companie, acolo mai pot exista conflicte. Și de asemenea, cu Pluto acolo, să știți, în mers aparent retrograd, eu zic că e startul unei perioade în care e posibil ca anumite decizii mai dure care s-au luat să se revină asupra lor, pentru că e posibil să doară la buzunar sau e posibil să fi fost niște calcule greșite pe undeva. Da? Dar chiar și așa, uite, miercuri mai avem un aspect și anume o opoziție dintre Venus și Lilith. Aici femeile trebuie să fie puțin atente, dar poate să fie, bineînțeles, și o zi de miercuri în care ni se recomandă să abordăm lucrurile poate chiar mai serios. Acum suntem îndrăgostiții, este o zi de miercuri în care toată lumea o să vrea să facă doar ce simte, doar ce îi place, posibil să luptăm pentru o pasiune, pentru un proiect, pentru o relație, pentru un vis, iar energia generală este lumea. Deci e o zi de miercuri în care se produc tot felul de închideri karmice, eliberări, uite, călătorii care se pot programa împreună cu partenerul, separat, poate să fie și o zi de miercuri în care luăm decizii, să ne oficializăm o relație, să ieșim dintr-un proiect, dintr-o situație, dar poate să fie și o zi de miercuri în care ni se cere să alegem talentul nostru, să alegem plăcerea noastră, să ne alegem sufletelul nostru. Da? Este o zi care predispune spre așa ceva, doar că, repet, este o zi de miercuri și cu predispoziții spre mici mari conflicte. Da? Acum, așa cum ați văzut, s-a întâmplat ce s-a întâmplat și se întâmplă ce se întâmplă în continuare pe platforma asta, pe YouTube mă refer. În continuare, deci vom posta doar părțile generale, partea în care trec pentru fiecare zodie în parte să vedem ce se întâmplă și dacă vrei să vezi ce se întâmplă cu zodia ta, momentan găsești doar pe site-ul meu. Ai aici sau în partea asta exact care e site-ul, ai link în primul comentariu. Pe aplicație momentan nu sunt disponibile acele filmări. Se lucrează la asta, am fost luată și eu pe nepregătite, deci se lucrează la asta. Probabil spre final de săptămână, cel târziu, săptămâna viitoare, o să fie gata și pe aplicație, dar momentan aveți pe site. Da? Asta e situația, n-am ce să fac. Astea sunt lucrurile și așa se întâmplă când punem roboți pe la conducere. Da? Și, repet, poate să fie asta un semnal de alarmă, poate chiar pe toate sistemele, da? Poate nu doar pe mediul online. Da? Sunt buni și roboții ăștia, dar până la un punct.
Na, cam atât, da, cam atât în mare parte. Vă reamintesc faptul că aveți și aplicația mea, mă găsiți și pe alte platforme, în caz de, Doamne ferește, peste noapte se închide și canalul ăsta, cum l-am închis pe celălalt. Eu mă străduiesc să recuperez aici cât de mult conținut pot, că n-am cum să-l iau pe tot, când nu am unde să-l stochez. O să iau oricum cât de multe previziuni pot pentru anul 2026, o să văd, le iau, le pun pe site. Repet, o să aveți acces și în aplicație, dar nu ține de mine. Momentan se lucrează la foc automat, durează până sunt gata sistemele respective, dar, repet, ușor, ușor o să fim și pe aplicație prezenți. Da, pe aplicație oricum aveți în continuare, puteți vă faceți citiri ori de câte ori doriți, vă puteți vedea acolo ora norocoasă, culoarea norocoasă, puteți să vedeți și analiza dintre voi și o anumită persoană, e foarte, foarte interesant, deci vă aștept cu drag și acolo. O parte din aceste funcții le găsiți și pe site-ul meu, aceste funcții sunt gratuite, deci vă aștept cu drag. E disponibilă atât aplicația cât și site-ul, deci ambele sunt disponibile în mai multe limbi, da? Și aceste previziuni zilnice le găsiți pe site, dar, repet, traduse în mai multe limbi. Și asta e bine. Sunt limbile cu care voi erați obișnuiți, așa că vă aștept cu drag. Ce să vă zic, vă îmbrățișez și vreau să trecem mai departe să vedem ce se întâmplă cu fiecare zodie. Repet, dacă vrei să vezi ce se întâmplă cu zodia ta liber și fără reclame și fără alte opreliști, da, te aștept cu drag pe site-ul meu. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi de miercuri cât mai plăcută.